Marian Minae a fost reținut ieri de autoritățile din Irlanda de Nord, iar Laurențiu Ghiț a fost prins în Scoția. Bărbații în vârstă de 35 de ani sunt căutați pentru infracțiunile de omor și tâlhărie și au fost prinși la scurt timp după ce au fost dați în urmărire internațională. Cei doi au ultimele domicilii cunoscute în satul Zăval, comuna Gighera, din sudul Doljului. În ultimele două zile, pe ulițele satului, se vorbește doar despre uciderea omului de afaceri, Adrian Crainer, și despre cei doi suspecți originari din Zăval. Oamenii sunt șocați de ceea ce află din presă și nu le vine să creadă că aceștia ar putea să fi comis o astfel de crimă. Da, eu nu i-am mai văzut, cred că de ani de zile, un an, doi, trei ori fi de când... Cred că erau plecați undeva. Cum ați reacționat când ați aflat? Nu mi-a venit să cred. Erau cu minci, când chiar pe Laurențiu l-am văzut un copil cu minte, îl știam cu minte. Pe băiatul ăsta al lui Mitra nu-l mai știu. Știu că se însurase pe undeva, a plecat, iar a venit. De muncit știu că munceau, pe la muncă, prin străinătate, pe unde au fost. Așa, pe aici nu prea am avut. Dar v-ați mirat? Cum ați reacționat când ați auzit? Vă dați seama că a rămas așa, nici nu ne gândim că sunt ei. Și știm de băieți cu minte aici. Laurențiu ăsta a fost cu minte, foarte cu minte a fost băiatul ăsta, dar eu știu cine l-a învățat pe el, de a făcut el treaba asta. Cosmin Costinel Zuleam, al treilea suspect în cazul crimei de la Sibiu, este în continuare căutat de autorități și dat în urmărire internațională. Acesta provine tot din Dolj, din comuna Valea Stanciului.